Ia uite că se descalță să se ducă acolo de ele. Nu, au fac acolo. Asta te la roș. De ce e vulpea tare ochii roșii și ăsta nu? Uite de la mami, tati. Tati, ce goasă! Așa nu. Hai să luăm pizza, stai pic. Nu. Cine e la telefon? De ce nu dai una de mai